E un trick pe care vi-l dau acum la final de an. Santalul este, dragile mele, dragii mei, prezent peste tot. Dacă nu ai o lumânare în dormitor cu lemn de cedru sau un parfum de cameră sau orice pe bază de lemn de cedru, you gotta buy one, honey. Kilian Vodka on the Rocks. Nu credeam că o să spun asta la un moment dat despre un parfum, dar cred că mi-am găsit parfumul signature, să spun așa. De ce nu credeam că o să spun asta? E bine, pentru că am atât de multe parfumuri care îmi plac, dar ăsta a ajuns să fie preferatul meu, cred că în ultimii 3 ani am făcut refill de vreo 4-5 ori, ceva de genul ăsta. Vodka on the Rocks miroase exact așa cum sună, vodka pe gheață. Inspirația a fost cocktailul Vodka on the Rocks, care este efectiv doar vodka on top of ice. Atunci când vine vorba de Kilian, totul mi se pare că este foarte conceptual și se depune foarte mult efort în tot ceea ce înseamnă crearea unui parfum și a unei experiențe olfactive, mai mult decât atât. Avem aici descrierea pentru fiecare în parte, notele și așa mai departe. Vreau să vi le prezint, dar nu mai prea am memorie pe RAM și nici nu avem hard disk extern și le-am rugat pe Puffy să-mi aleagă toate aceste descrieri din online ca să vorbim despre fiecare parfum. So, Kilian, Vodka on the Rocks. Inspirația pentru parfum sună cam așa și este în limba engleză. Ice cracks beneath a stream of silky clear liquid. Ai cafeaua noastră care vine a doua pe ziua de azi. Awakening deep curiosity for a taste of cool spices like cardamom and coriander, plus aldehydes, care nu știu ce e, at the opening. On the Rocks evokes the frozen stream rising from ice cubes, bitter rhubarb, a splash of rose, and lily of the valley, harmonized with intoxicating leather undertone of sandalwood and oak moss. So, în traducere liberă pentru această descriere absolut superbă și somptuoasă a parfumului. Bineînțeles, avem acea bază pe care o să vă vedeți că o vom regăsi la foarte multe parfumuri, acel undertone de sandalwood, adică lemn de santal și oak moss. Miroase și puțin a piele, are clar aceste note puțin condimentate de cardamom și coriandru și evident este inspirat din acest cocktail, deci înseamnă că este ușor metalic, foarte masculin, foarte refreshing, e din zona asta foarte fresh în orice caz. Dacă vă plac parfumurile masculine, by all means trebuie să-l testați și pe ăsta. Este o idee super bună de cadou pentru, you know, everyone in your life on the fatherly side, pentru taică tău, pentru prietenul tău, pentru iubitul tău, pentru your best boyfriend, whatever. E o idee super bună de cadou pentru zona masculină și îl puteți găsi în Obsentum. Bineînțeles, fiind un parfum masculin, este o idee foarte bună de cadou pentru toată gașca masculină din viața ta sau dacă ai o prietenă care îi plac astfel de parfumuri, îl poți încerca în Obsentum și să vezi dacă îți place. Mulțumesc! Am nevoie de una mai mare. Deci, ca să înțelegeți, noi video ăsta îl înregistrăm a doua oară, pentru că prima oară cardul nu a vrut să ne-l salveze și atât de bine am povestit despre toate parfumurile încât acum trebuie să le reiau și efectiv mă bâlbâi. De la Kilian, în afară de Vodka on the Rocks, îmi place Don't Be Shy, Good Girl Gone Bad, ceva cu Love, cred că e parfumul în sticluță roșie, ați fi zis că un parfum în sticlă albastră o să ajungă să fie preferatul meu, dar ăsta este preferatul meu. Mi-aduce aminte de Milan Fashion Week, când ne plimbam cu Carmen și mergeam la petreceri și la evenimente și la prezentări de modă, mi-aduce aminte de toate plecările și mi se pare că atunci când îl port mă simt foarte bine, deși revin, e un parfum masculin. Doamne, e greu e la final de an să zici două vorbe pe YouTube, foarte greu. Trecem la următorul parfum. Dar nu înainte de a menționa prețul. Prețul pentru Kilian Vodka on the Rocks, fiind un parfum de nișă, este puțin mai ridicat. Îl găsiți undeva între 250 și 450 de euro, în funcție de câți mililitri are și dacă are sau nu variantă de refill, acolo unde îl căutați în magazin. But it's like totally worth it. E foarte intens, rezistă foarte bine pe piele. I totally recommend it. 5 out of 5 stars. Trecem la următorul parfum. Este un parfum masculin, nu este un parfum de nișă, este un parfum pe care îl găsiți în Sephora, este mult mai accesibil ca preț și este primul parfum masculin de care m-am îndrăgostit back in the time. Aș spune că e frumos și terderms, care cumva îmi evocă ideea de sărbători și de Crăciun. E parfumul pe care l-avea Raul când ne-am cunoscut în perioada de iarnă, mă rog, printre altele. Și parfumul despre care vorbesc acum se numește Dior Homme Intense. A fost și este în continuare unul dintre preferatele mele. A venit primul, după care a intervenit Vodka on the Rocks, care e mult mai masculin. Acesta este mai cald, este mult mai
spiced up cumva, dar nu într-un mod în care să nu-ți placă. Este pur și simplu mult mai încălzit și mai licoros, așa, într-un fel, aș spune. Hai să citim care sunt notele de bază și să vedem dacă aveam dreptate și avem acea obsesie care se perpetuează în toate aceste parfumuri pe care le păstrez. Întruchiparea nobleții și a rafinamentului într-o apă de parfum generoasă și vibrantă. Irisul intens. Irisul e acea floare care îți dă acea aromă, acel miros ușor pudrat. Irisul îl găsiți în Powder by My Geisha, irisul îl găsiți în crema Nivea, e exact mirosul ăla de pudră pentru bebeluși și e unul dintre elementele cheie pe care de-a lungul timpului le-am regăsit în multe parfumuri care îmi plac. Irisul intens, susținut de o fațetă de ambră senzuală și un fond lemnos încântător, emană un farmec puternic. Despre asta ziceam, ambra și acel fond lemnos îl fac să fie un parfum mult mai cald. O să lăsăm pe Puffy să pășească liniștit prin cameră ca să poată așeza. Și dacă doriți, îl puteți teroriza pe YouTube și să-i spuneți să nu se mai plimbe prin cameră când noi registrăm ultimul episod de Beauty din an. Asta în cazul în care îl găsiți pe Instagram, pentru că, după cum știți, câteva săptămâni are cont, câteva nu are cont, you never know. Ok. Notele parfumierului. Bun, Dior Homme evită toate clișeele masculine. Ok, could be. Explorează un nou tip de virilitate, instantanee, dar totuși complexă. François de Machi. Note olfactive: iris de Toscana, chihlimbar de Ecuador și lemn de cedru din Virginia. Evident că fiecare trebuie să fie de undeva, lemnul de cedru e din Virginia, chihlimbarul e din Ecuador și irisul este din Toscana. Bineînțeles, toate marile case sunt foarte atente la ingredientele lor și it makes sense că o anumită floare dintr-o anumită regiune a lumii miroase pur și simplu diferit, are o declinare diferită într-un anumit parfum. Deci avem chihlimbarul, lemnul de cedru. Lemnul de cedru, dacă nu ai o lumânare în dormitor cu lemn de cedru sau un parfum de cameră sau orice pe bază de lemn de cedru, you gotta buy one, honey. Crede-mă, poți cumpăra de pe online orice cu bază de lemn de cedru și o să-ți placă. Este un miros foarte cald, este un miros potrivit pentru sezonul de toamnă-iarnă și este unul dintre mirosurile mele preferate pentru parfumurile de casă. And that's how I buy things online without actually knowing the scent, că nu prea ai cum să le testezi. Bun, trecem la următorul parfum. O să rog pe Luci să ne pune la edit și prețurile pentru fiecare parfum în parte și, bineînțeles, în descriere găsiți, ca de obicei, linkurile care vă duc către aceste parfumuri. Eternity by Calvin Klein, care a fost lansat în 1988, este inspirat de verighetele cu diamante, care simbolizează un singur lucru: eternitatea. Este un parfum floral, dar fresh, are și note citrice. E un parfum care miroase pur și simplu curat, este potrivit pentru a fi purtat în sezonul de primăvară-vară, aș spune, sau în destinații calde. Am amintiri legate de plecarea noastră în 2018 din Maldive, împreună cu Carmen, când am făcut campania cu neoanele de la Infuse. Atunci l-am avut cu mine. Acesta este parfumul. Deci, efectiv, s-a stricat partea de capac. Sunt la a treia sticluță, cred. Nu pot să zic că e o colecție atât de mare să fie la a treia sticlă, dar este un parfum destul de ieftin, dar atât de recognoscibil, dar nu în felul ăla deranjant, că l-are toată lumea. Mi se pare că foarte puțină lume l-are. Dacă ar fi să-l compar cu ceva, l-aș compara cumva, nu pe baza notelor, ci pe baza sentimentelor pe care mi le trezește, ar fi cu Kenzo Flower, parfumul acela roșu cu floare de mac pe care cu siguranță toți îl știți. Calvin Klein Eternity are aceste note citrice în deschidere, ceea ce înseamnă că îi dă acest freshness, după care vine cu niște flori albe, cred eu, așa mi se pare că sunt flori albe. O să mergem în descrierea salvată de Puffy și să vedem exact despre ce este vorba. Eternity debutează cu note citrice, de frezie și de salvie, romantice ca o melodie de dragoste. Mor cu aceste descrieri de parfumuri. Apoi se dezvoltă ca un buchet de flori plin de lăcrămioare, mă lovește engleza, mă scuzați, plin de lăcrămioare, violete, iasomie, crini, garoafe și trandafiri. Lăcrămioarele îmi plac, violetele, habar n-am cu miros, iasomia îmi place foarte mult, mi se pare că e cumva chitesența excursiilor exotice, totul miroase iasomie. Crini, iarăși miros foarte bine, genul de floare care îmi place să o pun la intrare, tocmai pentru că dă așa un parfum super fresh casei, dar din nou în sezonul de primăvară, vară, iarna nu-mi plac crini, nu știu de ce, dar prin primăvară-vară îmi plac super mult. Garoafele, bineînțeles că îmi plac și trandafirii. Who doesn't like that? I'm a basic bitch for roses.
Pufi nu mai vrea să audă de garoafe. Cine știe cunoaște episodul Art Castle Wedding. Ce ne spune despre parfum? Atingerea ușoară a exoticului lemn de santal. Santalul este, dragile mele, dragii mei, prezent peste tot, în toate parfumurile și mi se pare că este baza comună. Lemn de cedru, santal, bineînțeles că fiecare parfum are note de vârf, note de mijloc, note de bază, dar în general pentru notele de bază clar este acel lemn de santal sau cedru prezent în fiecare parfum care îmi place, which I find kind of patternish. Parfum floral romantic pentru femei elegante, ne-am înțeles, potrivit pentru fiecare zi. Aș spune că este potrivit pentru ziua anunții, este potrivit pentru excursie exotică, este potrivit atunci când te îmbraci în alb, când vrei să fii o floare, când ai o rochie, rochia din colecția Raul Giurcanu de la About You florală, cu care s-a pozat tot internetul și vrei să alegi pe un câmp, pe la Tarnița. This is for you. Eternity by Calvin Klein. Hai să vedem, uite, că tot vorbeam de note de vârf, mijloc și bază. Note inimă, în loc de mijloc. Note de vârf, frezie, mandarină, salvie, tonuri verzi și citrice. Deci tonurile verzi, citrice și mandarină sunt primele care deschid. După care, bineînțeles, florile albe, frezia, sper că e albă, sper că albă ați spus-o Calvin Klein. Note de inimă, iasomie, răcrămioare, crin, gălbenele, narcisă, trandafir, violetă, garoafă. Basically, every flower they had. Note de bază, chihlimbar, patchouli, mosc, lemn de santal și heliotrop. Luci, what is heliotrop? Heliotropul, originar din Peru și Ecuador, aparține familiei borage, este distribuită în zone tropicale și subtropicale. Mărimea tufișurilor depinde de specie și varietate. Această plantă este utilizată în parfumerie, în medicină tradițională, cât și cea oficială. Automedicația, în schimb, evident, este periculoasă. Unele specii, precum cea din Mediterană, poate fi otrăvitoare. Ingerat ar putea afecta inclusiv sistemul nervos uman. În Evul Mediu, heliotropul era considerat o plantă magică. Oamenii credeau că în timpul lunii pline ar putea fi folosit pentru a îndepărta spiritele rele, dar și pentru a dobândi și a proteja bogăția. Sau pentru a zbura peste acoperișurile caselor oamenilor. Pentru grupuri de parfumuri face parte din grupul de parfum floral. Mergem la următorul parfum, care este Flower Bomb. O explozie de senzații florale. Această descriere de pe Sephora mă termină și mă face cu nervii. Flower Bomb încântă lumea. Evident, este un parfum. Ce poate face? Calea unică a volumului. Nu știu ce poate să însemne asta și mi se pare că e tradus cu Google Translate, dar acesta este parfumul de care mă leagă strânse amintiri de la începutul relației mele cu Raul. Este printre primele parfumuri pe care le-am primit de la el, printre parfumurile pe care le purtam atunci, în primul an, când încercam să descoperim relația din toate punctele de vedere. Călătoream foarte mult, am fost în Paris, am fost în Ibiza, am fost în toate locurile vara aia și pur și simplu ne simțeam super bine. Are o bază de patchouli și vanilia. Uite, cred că mai am puțin parfum. Asta vrea Raul să mă facă să fac. Tot timpul să mai puțin parfum în sticla de parfum. Like, why? De ce să ai dacă vrei să-l consumi? Păi nu, că poate vrei să dai o dată cu el, dar nu te-ai gândit că poate m-am dat deja data aia când am vrut să mă dau o dată cu el și de aia nu mai am? Și pe de altă parte ne mai și țin pentru episodul de YouTube așa goale. Nu ți-ai lăsat nimic în parfumul ăsta. We're not the same, honey. I'm sorry to tell you about this. Le folosesc până la capăt și după aia, mamă, deci ăsta miroase a vară. E dulce, e flowery, e exact cum zice, este efectiv o bombă florală. Flower Bomb by Viktor & Rolf. Hai să citim descrierea nebună și vă ziceam, având în vedere că are acea bază de vanilie și patchouli, e genul de parfum care o să placă efectiv tuturor bărbaților. Da. De fiecare dată când port genul ăsta de parfum, primesc super multe complimente. Mie mi se pare basic, dacă mă întrebați, dar având în vedere că era în lista de parfumuri pe care le-am consumat aproape de tot, am zis că vreau să vi-l prezint și ideea e că mi-l cumpăr în continuare, deși îl cumpăr, cred că, pentru acea memorie olfactivă pe care o vreau înapoi. Deci cred că ăsta e motivul. Oriental, rose, jasmine, trandafir, iasmin, frezie, pralină. Vă dați seama? Efectiv ciocolată și patchouli. Și este ușor oriental. Este ușor oriental, dar este în principal floral. Asta aș spune. Hai să citim descrierea nebună. O explozie de senzații florale. Flower Bomb încântă lumea. Calea unică a volumului. Sublim, delicat și captivant. Flower Bomb este un buchet de flori exploziv. Ceva neașteptat.
Esența a mii de flori creează aroma ultra feminină, perfectă și senzuală. Sute de Yasomie Sambac, mii de frezii și milioane de petale de trandafir îmbogățite cu parfumul captivant de patchouli și vanilie. Parfumul Viktor & Rolf trebuie pulverizat la o distanță de 20 de centimetri bine. Ok, hai să vă zic un trick. Spune, concentrându-se pe locurile unde simți impulsul, partea interioară a încheieturii, în spatele urechii, bla bla bla. Un alt loc pe care îl folosesc pentru a pulveriza parfumul și pe care mi se pare că majoritatea lumii nu îl folosește, e un trick pe care vi-l dau acum la final de an, efectiv de fiecare dată, înainte să plec de acasă, mai ales pentru petreceri, nici măcar nu contează ce porți, ideea e să pui parfumul pe gleznă. Înainte să pui un ciorap sau orice altceva, înainte sau mă rog, dacă ai pantaloni, după aia poți să dai pe deasupra dacă te asiguri că nu strici materialul pantalonului și așa mai departe, adică tu plucii pe ăștia de piele nu prea poți să dai cu parfum. Tu pe jeans poți liniștit, n-ai nicio treabă. Ideea e că o să umbli pe unde te duci și parfumul se ridică în acest timp. Dacă ai o rochie cu trenă, bineînțeles că o să... Știți reclamele alea cu Lenoro când ai flori după tine? Cocolino. No, cam așa e, cam ăsta e efectul. Chiar făcusem un reel pentru Kilian, pentru Obsentum și e aniversarea lor de 15 ani, by the way, în perioada asta și... La mulți ani, Kilian! Happy birthday! Joyeux anniversaire! Nu? Așa se zice în franceză. Și eram la Timișoara weekendul ăsta cu Carla și l-am parfumat și pe gleznă. No, that's a trick you gotta learn. Trecem mai departe la ultimul parfum din această listă. Neformatat! Tu neformatată. Asta e ultima jurătură inventată de Puffy. Neformatată și ce mi-ai zis? Se bagă în cuptorul cu micro. Foarte dubios Puffy. Nu neapărat în jurătură. A fost așa o chestie. It was like a pinch at the party. Erați în bucătărie. Am crezut că erați la petrecerea aia la munte. Bun. Ultimul parfum din această listă. Nasomato Blamaj. Să mai pot vorbi. Că noi mai avem de filmat încă un Reels și în jumătate de oră trebuie să și mâncăm și poate să merg la serbare la rog. Nasomato Blamaj este un parfum, din nou, de nișă, într-un price range ușor mai scump. E un parfum unisex, e parfum pe care îl folosesc și eu și Raul. Veți găsi de la Nasomato alte preferate care ar putea fi în lista asta, dar momentan le-am în varianta lor neterminată, așa că nu le-am inclus aici și am și vrut să fie 5. Nasomato Black Afghano, care e cu extract de hașiș, și Nasomato Narcotic V, da. Cred că ăsta era, da, Narcotic V. Toate sunt la 30 de ml, le găsiți la Madison Parfumerii. Nici nu mai știu cum miroase, pentru că efectiv s-a uscat de când îl am, dar are din nou o doză, așa o doză de un iz metalic, aș zice, ușor mai dulce, adică ușor clar mai dulce decât Vodka on the Rocks. Și descrierea pe care a găsit-o Puffy nu ne ajută absolut deloc. This perfume is a part of the Nasomato project. The fragrance is an unwise and unfortunate creation caused by bad judgment and care. So basically nu înțeleg, dar o să-l caut pe net. Ai găsit descrierea, nedescriere. Tu ai găsit un vers de Bacovia, efectiv, să-mi descrie parfumul ăsta, Puffy. Nu mi-au găsit notele de bază. Deci, descrierea de pe Notino este gen lemnos, pielos. Deci trebuie să încetăm cu descrierile astea traduse cu Google Translate. Deci e un parfum lemnos și care are undertone de piele, I guess, pielos, nu sună bine deloc. Atât pentru femei cât și pentru bărbați, după cum am zis, parfum unisex, potrivit pentru zi și ocazii speciale. Asta cu recomandările de a purta parfumul într-un anumit moment al zilei sau așa, mi se pare că funcționează mai puțin, pentru că până la urmă fiecare decide atunci când vrea să poarte un parfum și ce poartă. Și mi se pare că parfumul vine ca întregirea ținutei tale, depinde de ceea ce porți și evenimentul la care mergi, sezon și așa mai departe. Un parfum unic cu note delicate florale care să îmbină perfect cu tonurile contrastante de piele și acorduri lemnoase. Deci tot ce spune gen lemn, floral și piele. În orice caz, o informație interesantă, compania a fost fondată în anul 2007 în Amsterdam și fondatorul său este designerul italian de parfumuri de nișă Alessandro Gualtieri, care are tendința de a crea parfumuri îndrăznețe, provocatoare și foarte emoționale. Yes, I would say that, mai ales că avem atât de multe amintiri cu aceste parfumuri de la Nasomato. Numele brandului Nasomato înseamnă nas nebun, by the way, iar caracterul excentric sau chiar nebunesc al parfumurilor de nișă Nasomato este subliniat și de numele acestora, ca de exemplu absint, narcotic, blamaj sau pardon. Le puteți regăsi pe toate, pentru că vreți cu siguranță să le și mirosiți înainte să le achiziționați, având în vedere că fac parte din această parfumerie de nișă în Madison, în București. Ivon, te pupăm!
Ivon este prietena noastră dragă care lucrează la Madison și totdeauna ne ajută să alegem cele mai cool parfumuri de nișă. Mai am un video despre parfumuri tot în episodul de beauty, este ceva mai vechi, acolo am prezentat întreaga colecție de parfumuri, cred că cu 3-4 ani în urmă, când încă stăteam pe Horea, deci dacă vreți să aflați mai multe detalii, eu în momentul de față v-am adus cele 5 parfumuri pe care le-am terminat în momentul de față, o obsesie, un parfum final la care am ajuns și mi se pare că este semnătura mea. And the rest of them, am încercat cumva să le împart să fie și parfumuri de nișă, dar și genul de parfumuri pe care le găsiți în drugstore. Sunt cumva mult mai purtabile și mai ușor de digerat, să spunem. Sper că v-a plăcut această listă. La mulți ani, an nou fericit, ce se mai spune. Thumbs up dacă v-a plăcut acest video și ne vedem în 2023 cu noi episoade de beauty. Aștept să-mi spuneți care este parfumul vostru preferat pe 2022, dacă aveți obsesii, dacă ați încercat unul dintre aceste parfumuri, dacă vă plac, dacă nu, de ce nu? Well, join the conversation.